Bună dimineața din Korea! Astăzi mă tund scurt, nu m-am spălat pe cap de vreo 5 zile. Damn! Pentru că mi-a spus că trebuie să las ca uleiurile naturale să-și facă datoria. So let's get it! Asta este situația curentă la 9:27 dimineața. Ok, m-am aranjat. O să vă arăt ce o să pun în centuță. Portofelul, căștile, cremă de mâini, masă dentară, baterie externă, șervețele umede, minți, un clește, pudră și un lip balm. În Coreea nu contează vremea, nu contează dacă e zi, noapte, la prânz, ice coffee. Ice americano. Ok, am ajuns. Să știți că merg să mă tund de 7 ani la această stilistă și îmi place maxim cum lucrează. Ia uitați-vă ce pădure de lână am. Getting rid of this dead energy, period. Anyways, revenind la timpă, deja îmi cunoaște părul și știe ce produse să folosească și mai ales știe ce îmi place. De data asta i-a luat cam 6 ore vopsit, tratament, clinic, tuns și aranjat. I totally dig this new blonde look și chiar am fost mulțumită de tot procesul. Fără îndoială, coreenii sunt mega avansați în domeniu. Ce părere aveți? Eu una eram în extaz că îmi simțeam capul ușor, așa că am început să și dansez. Și, da, apropo, nimeni nimic, dar după 6 ore de stat am fost la un date în Seul, o să postez data viitoare. Ok, bine, pa!